Emisiune susținută de Hills Development, dezvoltatorul cu peste 10.000 de locuințe construite în București. Adică, ce vrea să zică studiul? Că oamenii sunt rupți de realitate. E negru pe alb, strecurăm țânțarul și înghițim cămila. Am făcut o testare cu studenții de anul 3 și le-am dat mai multe tipuri de iaurt. Toată lumea s-a dus către iaurtul industrial, care nu mai este chiar iaurt. Care ar fi acel aliment care este cel mai falsificat din ceea ce ați testat dumneavoastră până acum? De foarte multe ori se falsifică inclusiv sigla, inclusiv eticheta cu totul. Acum câțiva ani, un producător de cremvârști a încercat să nu mai aditiveze cremvârști. Respectivii cremvârști nu au fost consumați. Deci nu i-au consumat nici angajații. De unde avem atât de multă brânză de Sibiu? Pentru că oriunde te duci, toată brânza e de Sibiu. Puteți să faceți un top al produselor alterate care sunt periculoase? Da, în primul rând. Astăzi vorbim despre mâncare. Despre ce știm despre mâncare și mai ales despre ce nu știm. Nu aveți nevoie de o furculiță de argint pentru a mânca mâncare bună. Un studiu realizat de Autoritatea Europeană pentru Siguranța Alimentară a analizat convingerile și comportamentele consumatorilor, iar acesta indică faptul că percepțiile consumatorilor despre siguranța alimentară diferă adesea de faptele reale. Riscurile chimice, cum ar fi cele legate de pesticide, sunt percepute ca fiind mai severe sau prevalente decât riscurile naturale, cum ar fi contaminarea microbiană sau micotoxinele. Adică, ce vrea să zică studiul? Că oamenii sunt rupți de realitate. E negru pe alb, strecurăm țânțarul și înghițim cămila. Studiul concluzionează că, până la urmă, europenii preferă cel mai mult să-și aleagă alimentele după aspect și după gust. O fi bine? Nu știu, vedem. Un invitat de anul trecut mi-a povestit cum în pandemie a deschis o carmangerie cu produse 100% tradiționale, având controlat fiecare detaliu, de la ce mânca animalul până la procesul de tranșare și preparare, cu produse ca la bunica acasă. Și a deschis un magazin într-o zonă foarte bună a Bucureștiului. Ce credeți că s-a întâmplat după un an? A fost în pragul falimentului. Știți de ce? Pentru că oamenii se uitau la aspect. Produsele din carne nu arătau așa de frumos ca cele ajutate chimic și erau și normal puțin mai scumpe. A vândut afacerea către o persoană dispusă să folosească produse cu chimicale. Rezultatul? Afacerea merge acum de minune. Incredibil, consumatorii preferă coloranți și potențiatori de gust. Orice aliment care necesită îmbunătățire prin utilizarea de substanțe chimice nu trebuie în niciun caz considerat un aliment. Nu te supăra. Toți vor să facă bani în această industrie, ca în oricare altă industrie. Suntem grași, bolnavi și murim pentru că am predat o funcție de bază fundamentală și intimă a vieții. Alegem să ne prețuim atât de puțin hrana încât o încredințăm unor străini. Aceasta este o nebunie. Hrăniți-vă, hrănește-i pe cei dragi. Wow, cam dur mesaj, dar conține un mare adevăr. Rămâi aici. Până la urmă, responsabilitatea pentru sănătatea ta și a familiei tale este a ta. Dar pentru asta trebuie să fii conștient și foarte bine informat. Te aștept să interacționăm. Vorbim despre siguranța alimentară împreună cu directorul Institutului de Cercetări Alimentare, Alexandru Cârg. Bine ați venit! Mulțumesc de invitație, bine v-am găsit. Aș vrea să vă pun o întrebare destul de personală. Din experiența dumneavoastră, după atâția ani de verificat alimente, mai aveți curaj să mai mergeți în magazin să cumpărați? Da, că de obicei iese la iveală ceea ce nu este ok. De foarte multe ori se pune problema, a apărut în piață un produs care nu îndeplinește criterii de siguranță alimentară. Dar nu spunem că în piață, alături de acel produs, sunt alte zeci de produse care sunt ok, care pot fi consumate. Așadar, putem consuma cu încredere ceea ce găsim în piață, atât timp cât și știm să facem anumite alegeri și știm să ne uităm la produs. Nu o să luăm niciodată să spunem, caserolă de carne bombată. Dacă știm să facem aceste alegeri, da, putem consuma orice și consum tot ce este în piață, fără niciun fel de probleme. Aș vrea să o luăm pe rând. Trăim într-o lume a vitezei și
de cele mai multe ori trebuie să ne comandăm mâncare pentru că suntem la birou, la serviciu, în trafic și luăm mâncare care nu știm cum este transportată, nu știm nimic despre ea. Care credeți că este problema mai mare? Transportul, igiena transportului sau igiena preparării? Se termosudează, se închid prin capsare, se folosesc casolete care se închid aproape hermetic. Problema aceasta nu prea mai există. Problema majoră este modul de fabricare, modul de producție al acestor produse. Vorbim de recipiente, nu? Nu recipientele, Nu? ci mâncarea în sine. Oh. Se fabrică nu întotdeauna acolo unde ne-am aștepta. Putem comanda mâncarea la birou de la acei provider pe care îi cunoaștem. Am mâncat la restaurantul A, de la care îmi comand ulterior și mâncare la birou. Eu aș recomanda tuturor să nu facă foarte multe încercări la birou. Să nu spună un lucru care se întâmplă deseori. Astăzi comand de la primul din listă, mâine comand de la al doilea din listă, pentru că s-ar putea ca primul din listă să fie un restaurant ok, s-ar putea ca al doilea din listă să fie, de fapt, o bucătărie casnică la final. Trebuie să ne uităm de foarte multe ori ce găsim în acea casoletă, pentru că odată ce am găsit, și mi s-a întâmplat chiar și mie, odată ce am găsit fire de păr sau am găsit bucăți de plastic în piure, acel producător, acel restaurant trebuie exclus din lista noastră. Trebuie să avem foarte multă grijă. Trebuie să avem foarte multă grijă din păcate, să fim adevărați testeri organoleptici și să avem foarte multă grijă la mirosul mâncării. Nu de puține ori în astfel de situații, o bază de supă este făcută la începutul săptămânii, poate congelată pe porții, decongelată și adăugat într-una niște carne de pui, în alta niște bucăți de burtă, în alta niște bucăți sau chiar niște legume. Pe teste este foarte greu să ne dăm seama că o mâncare a fost congelată și recongelată sau de fapt a stat în congelator poate 7 zile, dacă nu mai mult. Bun, dar acest proces de congelare face rău calității? Procesele de congelare, în general, atunci când nu sunt făcute o singură dată pe un produs, ci e o congelare și decongelare repetată, distrug produsul și expun la o serie de, să spunem, riscuri microbiologice, să numesc ele. Adică expun consumatorul la boală, expun consumatorul la anumiți patogeni care se pot dezvolta și care poate după o primă congelare și decongelare nu sunt atât de prezenți sau atât de virulenți în respectivul produs. Păi o să vă dau un exemplu și o întrebare directă. Avem pâine care vine aluatul congelat în țară, intră în respectivul magazin, se face foarte frumos, luăm pâinea caldă și apoi spunem, ok, cred că am cumpărat prea multă. O parte o bag la congelator. Este o altă situație. A cumpărat pâinea congelată și a tratat-o termic. A ajuns la o temperatură în care a eliminat riscurile microbiologice. Când noi am luat-o, dacă am avut suficientă grijă, nu am atins pâinea, am pus direct într-o pungă, nu am atins pâinea atunci când am adus-o acasă și am lăsat-o pe masă 2 zile după care o congelăm, în situația asta nu ne expunem unui risc. Însă, dacă, conform exemplului dumneavoastră, am luat o mâncare gătită, am mai ținut-o poate o oră sau 2 pe masă, am congelat-o și o decongelăm, proces de decongelare pe care știm cu toții că este bine să fie lent și aplicăm acest lucru. O decongelăm lent, poate stă din congelator încă o zi la frigider. La final, riscul microbiologic este probabil trece de 50-60%. Wow. Adică cu siguranță vom avea ceva mai grav sau mai puțin grav atunci când vom consuma produsul. Ați spus că e important să fie o decongelare lentă. Dar dacă am scos o pâine de la congelator, iau 2 felii, le-am pus în prăjitor,
și apoi mănânc. În opinia mea, s-ar putea să aveți o pâine foarte prăjită la suprafață și neprăjită în interior. Din punct de vedere nutrițional, dacă la suprafață este arsă, mâncăm cenușă. Adică vom avea un aport foarte bun de microelemente, de minerale, dar nu vom avea un aport de glucide, nu vom avea un aport de lipide, nici de proteine, pentru că transformăm de fapt toate proteinele în cenușă. Din punct de vedere al siguranței alimentare, nu. În situația la care vă referiți, nu avem nicio problemă. Aș vrea să ne întoarcem un pic la povestea mâncării preparate. Cât de mult contează igiena celor care o prepară în siguranță? Pentru că mergem printr-un mall și vedem cum niște oameni merg la baie și probabil că îi mai și întâlnim pe acolo și vedem că au dat cu un pic de apă pe mână și au plecat. Riscurile alimentare provin, din păcate, în momentul de față, în cea mai mare măsură de la personal. Și în marea industrie, și în industria de catering. Lucrăm cu foarte mulți oameni necalificați. Ne uităm în UK și sunt niște cursuri făcute de autorități draconice, de care personalului din domeniu este frică. La noi... Se lucrează cu sezonieri de multe ori. Noi ne bucurăm că găsim pe cineva să avem o bucătărie. Ne gândim că poate mai sunt aduși câțiva muncitori de pe șantier în perioada de iarnă, când șantierele nu sunt active, să-i avem în bucătăriile de la mall-uri. În situația asta, acei muncitori vor avea igiena de pe șantier. În niciun caz igiena din bucătărie. Asta înseamnă că omul nu va fi instruit că în momentul în care atinge altceva decât mâncarea, inclusiv un ambalaj, trebuie să se spele și să se dezinfecteze pe mâini. Omul nu va ști ce înseamnă igiena personală. Nu știe că în momentul în care se intră în industria alimentară, trebuie să se spele, din cap până în picioare. De aceea există acele vestiare filtru, în care hainele de oraș sunt lăsate la o parte, se trece printr-un duș, se iau haine curate de secție, de lucru. Putem să mergem într-un mall și să vedeți că de multe ori cei care sunt în bucătărie sunt în training. Lucrul acesta ar trebui oricărui client să dea de bănuit. Care sunt cele mai periculoase bacterii pe care le putem lua din această mâncare? În primul rând, putem vorbi despre listeria. Listeria monocitogenes generează listeriozele, este atât de patogenă încât se poate ajunge la deces. Vorbim mai departe despre salmonella și avem, chiar legislația ne spune, de 2 sușe de salmonella care la fel pot conduce la deces. Vorbim de Escherichia coli, care am luat o Escherichia coli enterohemoragică și ne-a asigurat o trecere către altă lume destul de facilă. De foarte multe ori, atunci când avem probleme de genul acesta, le și ignorăm. De multe ori toxinfecțiile alimentare trec aproape de la sine. Și așteptăm 2, 3, 4, 5 zile fără să ne ducem la un medic, fără să facem o analiză, fără să ne punem problema de unde provin aceste manifestări. De foarte multe ori medicii nici nu au ce să facă decât să trateze simptomele. Pentru că sunt bacterii foarte virulente, au apărut de asemenea chiar virusuri precum hepatita, care poate, se pare, fi transmis și prin alimente. Ni se răspunde de către micii producători, dar de ce să facem probe? Că nu o să se întâmple tocmai la mine. Mi-am făcut analizele pentru produsul meu anul trecut, iar analizele pentru angajați le-am făcut o dată pe an. Este inconștiență? Inconștiență, este absolut irelevant, este absolut degeaba. Autoritățile se luptă, însă să cuprinzi o piață cu câteva sute
de producători, ar trebui să fie câteva sute de specialiști ai autorității. Ori asta nu se întâmplă nicăieri. Dacă nu există un respect al meseriei și un respect de sine a celor care produc, este degeaba. Cât de mult contează spațiul de gătit? Pentru că există două moduri. Există bucătăria în spate pe care nu o vede nimeni și mai există genul de bucătărie sau, hai să spunem, acele plite unde se gătește asiatic fix în fața clienților, ori vorbim de șaormerii unde absolut totul e la vedere. Există un pericol că toată lumea are acces într-o zonă foarte aproape de mâncare? Este un pericol. Și vă spun din punct de vedere al omului de laborator. Noi testăm pentru fiecare spațiu în care există producție agroalimentară, așa numita microaerofloră. Testăm, de fapt, aerul din încăpere. Testând aerul, noi vedem, există germeni, există drojdii și bacterii și fungi în general, drojdii și mucegaiuri, și peste o anumită limită, acel spațiu este neconform. Gândiți-vă cum poate fi un spațiu izolat poate de câteva geamuri sau fără geamuri, care dă spre o șosea intens circulată. Acel spațiu, microaeroflora din acel spațiu este extrem de poluată. Găsim tot ce putem găsi pe pământ, care pământul e cea mai bună resursă de bacterii. Dar cineva le dă autorizații pentru a avea acel spațiu. Sunt lucruri obișnuite. Ne place să ne ducem în Turcia și să vedem cum se gătește berbecuțul pe marginea șoselei până la urmă sau în bazar. Am avut o toxi-infecție alimentară care ne-a ținut 2 zile sau 3 zile departe de plajă. Și așa învățăm. Așa învățăm și la noi acasă trebuie să învățăm la fel, că atunci când luăm o shawarma dintr-o intersecție, în acea intersecție microaeroflora reprezintă un risc de siguranță alimentară. Acel spațiu ar trebui să fie foarte atent de contaminat. Asta ar însemna, din punctul meu de vedere, să aibă, de pildă, lămpi UV, să aibă filtre HEPA. Nu poate fi vorba. Filtrele HEPA pentru un spațiu sunt câteva mii, dacă nu 10.000 de euro pe an. Lămpile UV ar putea însemna sursă de cancer de piele pentru angajați. Deci spațiul respectiv ar trebui golit de angajați, lăsăm un sfert de oră sau 20 de minute lămpile UV pornite, după care am igienizat spațiul. Nu e posibil. Cum este cu mâncarea mucegăită? Pentru că există în comerț acea brânză care este specific mucegăită. Da, există așa numitele mucegaiuri nobile. Mucegaiurile nobile sunt Penicillium camemberti, Penicillium roqueforti, Penicillium specific salamurilor crude uscate. Acelea teoretic sunt testate și nu generează compuși numiți micotoxine. Pe de altă parte, avem mucegaiuri precum Fusarium, Aspergillus, care generează niște micotoxine, adică niște toxine generate, de aceea sunt mico, pentru că sunt generate de mucegaiuri. Și unde putem să găsim genul ăsta de mucegai? Pe pâine, spre exemplu, pâinea când se... Da. Pâinea mucegăită poate fi mucegăită cu Fusarium și putem avea micotoxine. Este un risc major. Pâinea este unul dintre produsele testate pentru micotoxine. Grânele, tot ce înseamnă cereală, trebuie testat pentru micotoxine. Sunt inclusiv, de pildă, laptele, materie primă, poate avea micotoxine datorită faptului că animalul a consumat furaj mucegăit. De aceea furajul trebuie testat inițial pentru micotoxine, iar laptele se testează pentru această micotoxină, aflatoxina M1. Sunt niște compuși care sunt hepatotoxici și se acumulează.
Și, din păcate, tehnologic nu putem scăpa de ei. Nu putem să zicem că, la fel ca la bacterii, fierbem mai bine mâncarea sau prăjim mai bine micii și am scăpat de respectivii compuși. Deci asta înseamnă că o felie de pâine care a prins un pic de mucegai și ai pus-o în prăjitor, n-ai rezolvat? Nu. O felie de pâine, odată ce s-a mucegăit, nu mai trebuie consumată. Și e bine să nu consumăm, dacă s-a mucegăit pâinea, nu e bine să curățăm mucegaiul de pe pâine și să o consumăm în continuare. Pentru că aceste substanțe difuzează. La fel și în cazul legumelor și fructelor. Odată ce s-au alterat, sunt acele roșii care au niște punctișoare negre. Acelea sunt totuși niște microorganisme care pot genera în întregul produs anumiți compuși care sunt toxici pentru organism. Nu o să ne fie rău în momentul acela, pentru că această toxicitate se manifestă prin acumulare. Dar mâncăm astăzi, mâncăm mâine, mâncăm poimâine și declanșăm anumite reacții ale organismului. Clădim ceva rău. Stimulăm anumite celule pe care noi nu ne-am dorit să le avem să se dezvolte. Și așa apar cancerele, să spunem. Apropo de asta, că vorbeam mai devreme de fast food, există acea ceapă care stă niște ore într-un vas unde spuneați că circulă tot felul de poluare sau de aer. Dacă ar fi doar ceapa, care are un sistem propriu de apărare, ar fi foarte ok. Dar trebuie să spunem că lângă ceapă stau și castraveții. Murați sau proaspeți, care nu mai au aceeași apărare naturală împotriva anumitor patogeni. Că noi știm că, de pildă, la răceală se face un ceai de ceapă, pentru că ceapa conține anumite lucruri care ne ajută imunitatea. Deci ceapa nu va fi prima care se va contamina. În schimb, roșia tăiată, în schimb, feliile de carne tăiate, astea se contaminează foarte repede. Chiar dacă sunt gătite deja? Chiar dacă sunt gătite, pentru că ele sunt un substrat, cum le numim noi. La fel cum nouă ne place carnea și laptele, și bacteriilor le place carnea și laptele. Ele găsesc acolo absolut tot ce le trebuie. Le găsesc și proteina, găsesc și glucid disponibil. Ele se dezvoltă absolut imediat. Dacă le punem pe o felie de pâine, nu se dezvoltă la fel de repede. Însă dacă le punem pe o felie de brânză, într-un pahar cu lapte, pe o felie de carne, se vor dezvolta foarte rapid. Pentru că își găsesc substratul, își găsesc mâncarea și se dezvoltă. Câte din greșelile astea care se fac în bucătăriile, să spunem, de la o șaurmerie sau de la un restaurant, le putem face și noi în bucătăria de acasă fără să ne dăm seama? Și să contaminăm spațiul de gătit. De multe ori. Acasă greșim de multe ori. Dacă vedem ultimii ani, de pildă, vedem că pe anumite ambalaje deja este scris a nu se folosi aceleași tacâmuri, a nu fi folosite aceleași tacâmuri sau aceleași ustensile de gătit pentru carnea proaspătă și legume proaspete. Legumele proaspete, să spun, noi le vom consuma ca atare. Deci nu vor avea un tratament termic. Carnea proaspătă va avea un tratament termic. Carnea proaspătă nu este în niciun caz sterilă. Dar dacă luăm cuțitul cu care am tăiat carne proaspătă și tăiem și roșia, ne facem o salată de roșii, la final vom avea contaminarea cărnii proaspete în roșii. Lucrurile astea au început să fie chiar etichetate pe anumite sortimente sau de către anumiți producători puțin mai responsabili. Vedem în piață că găsim tocătoare de mai multe culori sau seturi de tocătoare de mai multe culori și ne întrebăm, da, de ce să-mi iau unul verde, unul roșu, unul alb? Să știți că lucrurile acestea pot fi, de fapt, o ținere sub control a contaminării. Știm că pe verde întotdeauna vom toca legume proaspete, știm că pe roșu vom avea întotdeauna pentru carnea proaspătă, știm că pe alb vom avea întotdeauna produsul gata de consum, cum îi spunem noi, adică, nu știu, o friptură. Și niciodată nu vom încurca tocătoarele. Bun, dar
spre exemplu, tocătoarele astea care sunt colorate au și ele, sunt de obicei din plastic. Acel microplastic nu poate să contamineze mâncarea? Acel microplastic poate contamina. Numai că în momentul de față descoperim de fapt că totul din jurul nostru este contaminat cu microplastice. Este un lucru pe care în curând va trebui să ni-l asumăm sub o formă sau alta. Nu de puține ori descoperim în timp că acel produs are efecte adverse. Și foarte ușor putem da exemplul îndulcitorilor. Aspartamul s-ar putea să aibă efecte cancerigene, că sucraloza s-ar putea să aibă efecte teratogene sau mutagene, că alți îndulcitori pot avea tot felul de efecte la care nu ne-am așteptat. Noi am consumat timp de 10 ani, 20 de ani. La fel se întâmplă și la partea de plasticuri, e același lucru. Noi am consumat plasticul, am utilizat plasticul o perioadă foarte lungă de timp. Acum, de fapt, ne asumăm lucrurile pe care nu le-am studiat la timp. Însă sunt acele tocătoare de lemn. Nu e în regulă lemnul? Nu e în regulă lemnul. Din păcate, nu e în regulă lemnul, pentru că lemnul este un material foarte poros, care reține în interior. Pe de o parte, poate reține chiar încărcătură bacteriană, pe de altă parte, reține, să spunem, bucăți foarte mici de aliment care vor facilita ulterior dezvoltare bacteriană. De aceea, în industria alimentară, în industrie, nu este acceptat lemnul. Și se folosește ce? Se folosește inox, se folosește teflon sau suprafețe teflonate, material plastic. Se poate folosi sticla acolo unde nu există nici șoc termic, nici șoc mecanic. Deci există suprafețe recomandate. În industrie, dacă mergem în orice fabrică serioasă sau la orice procesator serios, nu vom găsi sub nicio formă ustensile de lemn. Deci nu este ok. Și pentru acasă ce recomandați până la urmă? Pentru acasă recomand suprafețele de piatră, blatul pe care îl avem în bucătărie, dacă este din piatră, poate fi folosit direct pentru tocare și pentru tăiere. Sticlă? Sticla este greu de, să spunem, este foarte greu să toci ceva pe o sticlă și să fii sigur că nu o spargi. Și la ora actuală pot recomanda și suprafețele de material plastic. Pentru că preluarea de microplastic de pe o suprafață este destul de mică. Trecerile acestea sunt destul de mici. Care ar fi acel aliment care este cel mai falsificat din ceea ce ați testat dumneavoastră până acum? Dacă vorbim despre alimentul cel mai falsificat la nivel global, este cunoscut uleiul de măsline. Într-adevăr, și noi recent am descoperit falsuri în domeniul uleiului de măsline și nu este prima dată. Din păcate însă, falsul alimentar este o problemă destul de răspândită. De multe ori nu luăm în considerare faptul că un produs este, dacă tot vorbeam de îndulcitor, îndulcit cu îndulcitor și nu cu zahăr. Deși pe el scrie că ar conține zahăr. Dar cineva un pic antrenat își dă seama că acel produs are un gust remanent ușor amărui, ceea ce înseamnă că a fost folosit un îndulcitor. Falsul alimentar este un lucru care, în anumite regiuni, în anumite țări, este pedepsit penal. Și sunt un susținător al pedepsei penale pentru falsul alimentar, pentru că industria alimentară este o industrie din care se produc mulți bani. Iar nesancționând niște lucruri de acest gen, o falsificare industrială, înseamnă deschiderea unei portițe de producție a banilor, să spunem, iliciți. Falsurile pe care noi uzual le descoperim în primul rând înlocuirea
naturii proteice, adică în loc să fie proteină din carne, e o proteină vegetală, înlocuirea naturii grăsimii, în loc să fie o grăsime animală, este o grăsime vegetală mult mai ieftină, procentele de proteină din anumite produse care nu ating sau nu ajung nici la jumătate din cât ar trebui sau din cât este etichetat, faptul că proteina dintr-un anumit produs, să spunem dintr-un produs din carne, în loc să fie proteină bună nutrițional, este colagen și găsim, este un parametru pe care îl determinăm, raportul colagen-proteină. Găsim raport colagen-proteină de 20-30 în loc să treacă undeva la 5-7-10. O altă înlocuire sau o altă falsificare, de fapt, este adăugarea de apă în tot felul de produse care devin mult mai umede și trag mult mai bine la cântar. Asta e o falsificare fix pentru bani. Da, toată falsificarea, tot falsul este făcut de fapt pentru bani. Niciodată nu se va înlocui ceva scump, ceva ieftin cu ceva scump. Întotdeauna falsul alimentar este un fals făcut pentru bani. Vorbeați de uleiul de măsline. Cu ce îl înlocuiesc de obicei? Cu ulei de floarea soarelui. Cu un ulei mult mai ieftin. Ulei de floarea soarelui, amestecuri de uleiuri vegetale, uleiul de măsline extra virgin este înlocuit cu ulei de turtă de măsline, este înlocuit cu ulei de măsline de extracție, deci ulei rafinat, mult mai ieftin din punctul acesta de vedere, dar de obicei falsificatorii se duc pe căile cele mai ușoare și cea mai ușoară cale este un ulei de floarea soarelui în cazul nostru. Și în general la falsificări, de ce vă loviți? Ele pun și în pericol sănătatea sau pur și simplu mint ca să facă bani și atât, dar nu e un pericol? Sunt falsificări care pun indirect în pericol sănătatea. Se falsifică un produs din punct de vedere al conținutului în anumite substanțe, în așa fel încât să avem un termen de valabilitate mai mare pe produsul respectiv decât în mod normal. Se adaugă o cantitate mai mare de aditivi. În momentul în care adăugăm aditivi peste limitele pe care le știm că le putem accepta sau pe care le știm că nu reprezintă un risc pentru organism, atunci avem de-a face cu un fals care ne face și rău. Atât timp cât anumite falsuri nu ne fac rău, nu înseamnă că acele falsuri trebuie acceptate. Și vă dau un exemplu foarte simplu. Înlocuim proteina din carne cu proteină din soia. Soia este un alergen. Noi nu vom declara că am înlocuit proteina din carne cu soia. Și va mânca cineva alergic la soia. Pentru un individ alergic la soia, acel lucru poate fi fatal. Știți că vorbeam de curând cu un nutriționist care știa că are o alergie la colorant, la vopsea. Și a mers și a cumpărat un somon care arăta foarte bine. Doar că era un pic vopsit. Da, putem găsi de foarte multe ori. Încă noi reacționăm oarecum neașteptat. Acum câțiva ani, un producător de cremvârști a încercat să nu mai aditiveze cremvârști, să nu mai adauge în cremvârști nitritul, să nu mai adauge ascorbatul, să nu mai adauge aditivii care se folosesc uzual. Respectivii cremvârști nu au fost consumați. Deci nu i-au consumat nici angajații, pentru că erau de culoare brună aproape, ușor verzui, nu mai aveau aceeași consistență, nu mai fierbeau la fel de bine, nu mai erau la fel de zemoși ulterior, erau un alt produs. Noi, în schimb, ne ducem către acel produs pe care îl știm. Dacă mergem acum la raft și căutăm cremvârști, cu un consumator neavizat, să spunem, se va duce către acel cremvârști ușor roz,
foarte bine, pe care membrana este foarte bine întinsă și care are eventual un aspect comercial ușor strălucitor. Sunt toate greșelile pe care le putem face atunci când alegem acel cremvuști. Cremvuștiul ar trebui să fie cât mai deschis la culoare, cât mai alb, pentru că o carne tocată, mai ales o carne de pui, știm că nu e roșiatică, nu poate să aibă culoare roz. Atunci când membrana va fi ușor zbârcită pe cremvuști, înseamnă că a trecut printr-un proces de afumare sau printr-un proces termic care a scos apa din cremvuști, deci el va avea o valoare nutrițională mai mare. Deci nu va fi apă. Deci nu va fi apă. Atunci când la suprafață nu este strălucitor și nu este umed, riscul de microbiologic este mai mic, pentru că bacteriile se dezvoltă mai bine pe suprafețele umede decât pe suprafețele uscate. Noi ne ducem la raft și cerem acești cremvuști. Deci producătorii ne vor oferi ceea ce cerem noi, nu ceea ce este bine pentru noi. Am devenit obsedați de acești aditivi, de coloranți, de, nu știu, de potențiatori de gust? Am devenit prea obsedați uneori. Vorbeam despre falsificare. Există, nu știu, o siglă, există o mențiune, există ceva care ne-ar putea ajuta să avem încredere într-un produs că e 100% certificat și că nu poate fi falsificat? Dacă mă refer strict științific, am putea spune că produsele DOPIGP, produsele care au câte o siglă în colț să ne spună că sunt produse montane, produse tradiționale, ar fi mai sigure. Din punctul meu de vedere și din experiența mea de până acum, nimic nu ne spune că produsul nu este falsificat. Și de foarte multe ori se falsifică inclusiv sigla, inclusiv eticheta cu totul, fiind vândut de fapt un produs care nici nu are legătură cu producătorul respectiv. De unde avem atât de multă brânză de Sibiu? Pentru că oriunde te duci, toată brânza e de Sibiu. Din județul Ilfov. Brânza de Sibiu este produsă de câțiva producători oarecum atestați. De foarte multe ori noi spunem că este telemea de Sibiu, dar nu ne garantează nimeni originea efectivă a telemelei și nici în laborator nu putem detecta. Putem să spunem în laborator că într-adevăr are oaie sau că nu are vacă sau că nu are capră sau că e de oaie, de capră. Atunci când găsim o telemea mixtă, nu înseamnă că este telemea de oaie și vacă. Înseamnă că este telemea de vacă în care s-a scăpat o picătură de lapte de oaie. Trebuie să vedem și aceste subterfugii ale marketingului alimentar. Nu este telemea de oaie, este telemea cu lapte de oaie. Asta înseamnă că pe lângă laptele de vacă are și lapte de oaie. Foarte multe lucruri sunt jocuri de cuvinte pe etichetă, pe care trebuie să le și interpretăm, să învățăm să interpretăm eticheta și să citim foarte atent de fiecare dată nu doar eticheta frontală a produsului, și ce scrie pe spate. Pentru că ce e pe față e marketing, ce e în spate e... Ce e în spate rău. este ce ar trebui să fie. Am găsit o situație pentru un produs dulce care scria că este cu miere de albine. Atunci când citeam eticheta, vedeam că respectivul produs avea undeva la 0,2% miere de albină. În schimb, înaintea mierii de albină avea glicerină. Glicerină care dă gustului aceeași astringență specifică mierii. Când gustai produsul, spuneai, vai ce de miere este, se simte gustul specific de miere astringent. Nu, era de glicerină. Știți, eram într-un restaurant acum câteva luni și mi-a adus miere să pun în ceai. Și curgea mai repede decât apa. Și am întrebat, zic, sunteți sigur că e miere? Da, am încălzit-o.
Tocmai au transformat-o într-o miere toxică. Pentru că la o anumită temperatură... Asta dacă era miere. Dacă era miere. Dar dacă la o anumită temperatură, mierea formează un compus numit hidroximetilfurfural. Atunci când încălzim mierea, trebuie să avem grijă să nu o ducem, să spunem, bine ar fi să o ducem pe la 40 de grade maxim. Dacă încălzim mierea la temperatura ceaiului, numai pentru a o lichefia, pentru că se întâmplă, cristalizează, așa, noi vom avea o miere cu un conținut de HMF, de hidroximetilfurfural mare, și este toxic. Pentru că adesea se cumpără din piețe tot felul de produse, acestea sunt depozitate în fel și chip, unele mai bine, altele mai rău. Cât de mult contează alterarea unui produs ca el să devină toxic pentru organism? În primul rând, trebuie să ne uităm la un produs, să ne dăm seama dacă e ușor sau greu alterabil, dacă are dată limită de consum sau dacă are principiul best before, adică poate fi consumat și după acea dată. Produsele ușor alterabile, majoritatea cele vândute în piețe, sunt de fapt o mare problemă. O carne vândută, cum spun, la tarabă, nu la tarabă, într-un galantar, în care nu se ține foarte mult cont de igienă, de contaminare încrucișată, de temperatură, poate deveni un risc foarte, foarte mare pentru consumator. De aceea e bine să ne uităm de foarte multe ori de unde cumpărăm. Știți că au fost probleme și chiar în rețelele de retail, unde investiția în aceste aspecte este mult, mult mai mare. Atunci când ne ducem în piețe și vedem că există inclusiv carne tocată la raft, vedem că avem la raft mici formați fără niciun fel de etichetă, care ar putea să fie acolo de o săptămână. Iar micii sunt o problemă pentru că punem în ei usturoi, punem condimente, nu se mai simt. O carne tocată o simți deja că e acră, că e neplăcută. Au găsit și acolo metode să o facă să pară mai proaspătă. Pare proaspătă, însă atunci când o consumăm simțim un anumit gust de acru. Atunci nu trebuie consumată, aia e o carne veche. Puteți să faceți un top al produselor alterate care sunt periculoase? Da, în primul rând produsele din carne. Tot ce înseamnă carne proaspătă, pregătită, nu procesată termic, este destul de riscant. Tot ce înseamnă pasta de mici, luată ca atare, fără să știm exact proveniența ei, carne tocată pe care nu o vedem tocată în fața noastră, tot felul de bucățele de carne alese și condimentate, marinate, de foarte multe ori maschează o alterare. Acestea sunt principalele probleme. Mergem mai departe și vorbim despre produsele din carne, adică o carne procesată, care la fel am feliat-o, nu trebuie vândută încă mai multe zile, dar ținută în galantar. Pentru că riscul de contaminare, încrucișată câteodată de la carnea proaspătă, sau contaminare pur și simplu din spațiul respectiv, și chiar riscul chimic de alterare chimică, de oxidare a grăsimii. Știți, grăsimea în contact cu aer o oxidează, râncezește. În momentul în care râncezește, nu mai e sigur pentru consum. Atunci când produsul respectiv, un produs din carne, stă la o temperatură de 12-13 grade, în loc să-l ținem la 2, 4, 5 grade, atunci crește cantitatea de azot ușor hidrolizat. Se strică. Lucrurile astea
ar trebui mai clar și mai des explicate și popularizate. Să știe fiecare când se duce în galantar unde să se uite și ce trebuie să aleagă. Pentru că de foarte multe ori, din păcate, în continuare omul alege pe baza prețului. Și lucrul ăsta ne duce către, între ghilimele, către pieire. Ne ducem către prețul cel mai mic, producătorul este forțat să diminueze prețul, este forțat pentru diminuarea prețului să folosească un produs, o materie primă de mai proastă calitate, să falsifice, să adauge apă sau produse mult mai ieftine, coloranți, aditivi, în așa fel încât să simuleze cât mai bine un produs nefalsificat, pe care noi îl consumăm ulterior. Așa cum spun eu, ne pervertim gustul și ajungem să cerem acele produse care nu mai sunt produsele pe care ar trebui să le consumăm. Am făcut o testare cu studenții de anul 3 și le-am dat mai multe tipuri de iaurt. Un iaurt produs în stil clasic, un iaurt extrem de industrial și un iaurt undeva pe medie, să spunem. Un iaurt produs de un producător mic care respectă totuși niște rețete. Cu o singură excepție, dintr-o grupă de 17 studenți, dacă nu mă înșel, o singură excepție, toată lumea s-a dus către iaurtul industrial, care nu mai este chiar iaurt. Este un produs din lapte, nu este falsificat pe partea aceasta, însă gustul tradițional nu mai este acel gust. Devine foarte cremos, se adaugă lucruri în el care să-l țină cremos, pentru că noi vrem ca iaurtul, atunci când întoarcem borcanelul de iaurt, să stea în borcan. Așa cere consumatorul, drept pentru care producătorul ne dă un iaurt care stă în borcan. Chit că are gelatină, chit că are alginat, chit că are alți aditivi. Pentru că noi cerem asta. Atât timp cât noi cerem asta, vom avea ceea ce cerem. În final, care ar fi sfatul pentru cei care ne-au urmărit? Îmi place să spun tuturor ceea ce aplic eu. Să mănânce de toate, dar câte puțin din fiecare. Și să aibă în vedere că de cele mai multe ori ne expunem unui anumit risc. Vă pot spune că laboratorul ICA dă aproape în fiecare zi o alertă de produs necorespunzător din produsele pe care noi le consumăm. Incredibil. Deci ne expunem anumitor riscuri. Autoritățile retrag imediat acele produse. Dar trebuie să fim realiști și să știm că scapă. Dacă consumăm puțin din fiecare aliment, avem și o nutriție echilibrată și suntem și mai puțin expuși riscului de a consuma un aliment contaminat și a ne face, sau a consuma exclusiv un aliment contaminat și a ne face rău. Vă mulțumesc mult de tot pentru sfaturile prețioase pe care ni le-ați oferit și cu siguranță va trebui să continuăm lista care mi-a rămas de întrebări. Vă mulțumesc și eu foarte mult pentru invitație. Vă mulțumim și dumneavoastră că ați rămas cu noi până la final. Mulțumim locației Concelex. Vă aștept să interacționăm. Numai bine! Emisiune susținută de Hills Development, dezvoltatorul cu peste 10.000 de locuințe construite în București.